Haideți, așa cum stăm, să deschidem împreună Cuvântul lui Dumnezeu, așa cum îl găsim în Epistola lui Iacov, capitolul 1, și citim împreună de la versetul 13 la versetul 19, prima parte, pagina 1187 în Sfintele Scripturi. Epistola lui Iacov, capitolul 1, începând cu versetul 13. Nimeni când este ispitit să nu zică, sunt ispitit de Dumnezeu, căci Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni, ci fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși și momit. Apoi, pofta când a zămislit dă naștere păcatului și păcatul odată făptuit aduce moartea. Nu vă înșelați, prea iubiții mei frați, orice ni se dă bun și orice dar de săvârșit este de sus, pogorându-se de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. El, de bunăvoia Lui, ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Știți bine lucrul acesta, prea iubiții mei frați. Amin. Vă invit să ocupăm locurile. Știm bine de asemenea că suntem în Epistola lui Iacov. Ne-am oprit în dreptul primului adevăr duminica trecută și am vorbit despre realități care sunt în viața noastră, realități cu care ne confruntăm. Indiferent că suntem credincioși sau nu, cu toții pe pământ avem parte de suferințe sau de evenimente neînțelese dureroase. Și am cerut ca Dumnezeu să ne formeze o perspectivă corectă asupra încercărilor. Iată că de data aceasta facem un pas mai departe și din nou vorbim despre realități pe care le simțim fiecare dintre noi, oricum ne-am numit, ispite. Însă îi cerem același lucru, Doamne, te rugăm, dă-ne o perspectivă corectă asupra ispitelor. Amin. Înainte de a intra în text, dați-mi voie să fac o precizare. Pentru a ne putea forma o perspectivă corectă asupra ispitelor, trebuie ca mai întâi să răspundem corect la două întrebări. Prima întrebare, care este adevăratul nostru inamic? Cine este dușmanul nostru adevărat? Și odată ce am răspuns la această întrebare corect, punem a doua întrebare. Cum poate fi el biruit? Doamne, îți mulțumim că descoperirea cuvintelor Tale dă lumină, dă pricepere celor fără răutate, înlătură orice răutate din noi, ca să avem priceperea și lumina dobândită din cuvântul Tău. Când privim la textul în care suntem, o perspectivă corectă asupra ispitelor, observăm câteva adevăruri, sau mai bine zis, observăm 4 adevăruri care alcătuiesc această temă, sau 4 paragrafe care formează acest pasaj. Primul paragraf, versetul 13 și 14, vorbește despre sursa ispitelor. Și sursa ispitelor nu este Dumnezeu, ci propria noastră poftă. Al doilea paragraf, versetul 15, vorbește despre scopul ispitelor. Scopul ispitelor este moartea. Doamne, noi dorim viața. Tocmai de aceea urmează un alt paragraf, versetul 16 și 17, care vorbește de natura lucrurilor care vin de la Dumnezeu. Orice dar bun și desăvârșit vine de sus, desăvârșită. Iar cel din urmă paragraf, versetul 18 și 19, vorbește despre scopul lucrării lui Dumnezeu. Un fel de pârgă a făpturilor Lui sau un întâi rod al creației sale. Doamne, desăvârșește această creație în noi, în biserica Ta, în fiecare dintre noi. Amin. Haideți așadar să ne oprim în dreptul primului paragraf, a primului adevăr întâlnit. Versetul 13. Nimeni când este ispitit să nu zică, sunt ispitit de Dumnezeu.
căci Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni. Iacov se adresează unor oameni care poate chiar erau, dar cu siguranță se simțeau ispitiți. Și începe prin acest imperativ, după cum a început și în pasajul precedent, să priviți ca o mare bucurie, din nou un imperativ. Nimeni când este ispitit să nu zică, printr-o negație. Dar de ce să nu zică? De ce e atât de important să nu zici, sunt ispitit de Dumnezeu? Pentru că asta l-ar ofensa pe Dumnezeu? E probabil. Pentru că, de ce să nu zici, sunt ispitit de Dumnezeu? Dragii mei, în primul rând, vorbirea noastră trădează o mentalitate. Și Iacov îți spune și îmi spune mie atenție, în momentul în care te simți ispitit, este foarte importantă mentalitatea sau perspectiva cu care te apropii de acel eveniment sau vrei să treci prin acea situație. Să nu ai impresia că Dumnezeu te vânează. Nimeni când este ispitit să nu zică, sunt ispitit de Dumnezeu. Dar de ce? Pentru că este neadevărat. Și justifică Iacov astfel mai departe. Pentru că Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și în al doilea rând, El însuși, prin natura sa, Dumnezeu este incapabil să facă rău. Dumnezeu nu ispitește pe nimeni. Dumnezeu s-a limitat pe sine de la a face rău și în acest sens Dumnezeu este incapabil să facă rău. E curios cum să conciliezi astfel de răspuns, un astfel de răspuns cu pasaje din Evanghelii. Domnul Iisus a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit. Sau rugăciunea pe care o știm toți deopotrivă. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Îngăduiți-mi, vă rog, să amân puțin această dezbatere pentru ultima duminică din lună, atunci când ne vom întoarce la tot textul ca să avem o concluzie legată de încercări și ispite și de perspectiva corectă asupra evenimentelor prin care trecem, însă în această dimineață ne propunem în mod deosebit să trecem prin textul care a fost citit, pentru a fi el înțeles. Revenind însă la această problematică, dar Iacov spune un adevăr. Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău. Nimeni nu-L poate influența pe Dumnezeu ca să facă rău cuiva. Nimeni nu-L poate câștiga pe Dumnezeu și puterea lui Dumnezeu cea nemărginit de mare de partea Lui ca să se folosească de această putere și să facă rău. Nu se poate așa ceva. Nimeni nu-L poate ispiti pe Dumnezeu ca să facă rău. E curios câte lucruri strâmbe avem între noi. Și cred că cei mai mulți am auzit de rugăciuni în care îi cerem lui Dumnezeu să-l blesteme pe cutare. Sau îi cerem lui Dumnezeu să îmbolnăvească pe cutare sau chiar să o ucidă pe cutare. Și unii oameni se tem de astfel de rugăciuni, pentru că văd că se împlinesc. Dar, dragii mei, cuvântul lui Dumnezeu spune fără îndoială foarte clar, Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău. Întrebarea care se naște este aceasta: dacă aceste rugăciuni de blestemarea cuiva, de îmbolnăvirea, de uciderea cuiva se împlinesc, atunci prin puterea cui se împlinesc? Cu siguranță nu prin puterea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău. Dumnezeu nu caută să facă rău nimănui și aceasta este cea de-a doua afirmație care o întărește pe prima de altfel. Dumnezeu, chiar dacă ar vrea El însuși, nu face rău nimănui, nu vânează pe nimeni, nu caută să nenorocească viața nimănui. Pentru că s-a limitat pe sine de la a face rău. S-ar putea să trăim în poporul lui Dumnezeu sau ca și credincioși, copii ai lui Dumnezeu, cu această mentalitate că acum fiind fii ai lui Dumnezeu, copii ai lui Dumnezeu, avem la îndemână puterea lui Dumnezeu cea nemărginit de mare și o putem folosi ca să-L azmuțim pe Dumnezeu să sfâșie pe cutare sau pe un alt om care ne-a greșit, care ne-a făcut rău.
Dragii mei, să nu ne înșelăm. Dumnezeu nu intră în planurile și în strategiile noastre. Pentru că nu Dumnezeu ne slujește pe noi, ci noi am fost chemați să-L slujim pe Dumnezeu și în consecință să intrăm în strategia și în planurile Lui și nu invers. Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău. Oare acest adevăr nu este atât de clar când privim la istoria poporului lui Dumnezeu din vechime, a poporului evreu? Spuneți-mi dumneavoastră, a avut Dumnezeu două măsuri, una pentru poporul său și una pentru neamurile din jur? Oare a nimicit pe cananiți pentru că ei nu erau favoriții lui Dumnezeu și atunci Dumnezeu le-a pus gând rău? Nu, dragii mei, cananiții au fost nimiciți din pricina păcatului din viața lor. Dar oare nu aceeași măsură a fost valabilă și pentru poporul evreu, poporul lui Dumnezeu, când Dumnezeu i-a dat nimicirii din aceeași cauză? Să nu ne înșelăm. Dumnezeu este credincios legământului său și ne cere și nouă să-i fim credincioși acestui legământ. Dar când noi suntem necredincioși, totuși, El rămâne credincios, căci nu se poate tăgădui singur, dar rămâne credincios legământului său. Doamne, învață-ne această credincioșie pe fiecare. Învață-ne că am fost chemați să te slujim pe tine, să ne supunem ție și nu invers. Nimeni când este ispitit să nu zică sunt ispitit de Dumnezeu, pentru că este o minciună. Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însuși, Dumnezeu, nu ispitește pe nimeni, nu vânează pe nimeni, nu caută să ne norocească pe nimeni. Cum să nu-ți dea acest adevăr liniște în universul prin care umbli? Cum să nu-ți dea pace? Așa cum spunea probabil Ezra la un moment dat, multă pace au cei ce iubesc legea ta și nu li se întâmplă nici o nenorocire, pentru că te cunosc pe tine. Tu ești un Dumnezeu care nu faci rău nimănui, tu urmărești binele. O, Doamne, ajută-ne să înțelegem și să acceptăm acest adevăr în viața noastră, chiar și atunci când logica noastră umană pare să contrazică un astfel de lucru. Ajută-ne să înțelegem acest adevăr. Nu doar atât. Iacov face un pas mai departe și spune, nu căuta problema în sferele cerești. Adevăratul inamic nu sunt puterile spirituale, nu sunt nici măcar evenimentele din jur. Cu siguranță noi ne grăbim să spunem, păi diavolul, el este ispititorul, el a ispitit de la început, privește în grădina Edenului. Atât de frumos vorbește Dumnezeu prin această epistolă. Și în loc ca să ne poarte pe noi prin labirinturi din care nu mai ieșim niciodată, pune clar degetul pe problema din viața mea și spune, știi care este sursa ispitei? Știi care este problema adevărată? Știi cine este adevăratul tău inamic? Și fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși. Și cum să întăresc mai mult decât atât? Cu alte cuvinte, dragii mei, problema nu trebuie căutată la Dumnezeu, nici măcar la diavolul. Problema nu trebuie căutată în evenimentele prin care trecem sau situațiile cu care ne confruntăm. Pentru că inamicul nostru cu care trebuie să câștigăm prima bătălie se află în propria noastră persoană. O, e atât de ușor să dai vina pe împrejurări, e atât de ușor să dai vina pe puteri supranaturale, nu că ele n-au importanță, dar uităm atât de des că rezolvarea adevărată pleacă din sânul vieții mele, de la pofta cea rea, de la pofta firii pământești, de la pofta ochilor, de la lăudăroșia vieții. Aici este problema și de aici trebuie să înceapă rezolvarea în ființa noastră. Doamne, conștientizează-ne, te rog, de acest adevăr. Nu la întâmplare, multe consilieri nu ajung nicăieri și multe discuții nu se mai termină niciodată, pentru că nu avem discernământul să privim clar la adevărata cauza problemei, la adevăratul nostru inamic, care sălășluiește în noi, propria noastră poftă. Dragii mei, ca să putem câștiga o bătălie,
trebuie ca mai întâi să identificăm corect inamicul. Și inamicul nostru este pofta din ființele noastre. Însă, odată ce am răspuns corect la prima întrebare, care este adevăratul nostru inamic, se naște cea de-a doua întrebare. Cum poate fi învins el? Cum poate fi pofta biruită? Și tocmai de aceea Iacov continuă mai departe și spune, cum poate fi această poftă biruită? Doar în momentul în care îi cunoști și îi falimentezi strategiile și planul și scopul. Dar faci un pas mai departe. Cunoști și îți asumi strategiile și scopul lui Dumnezeu. Strategiile poftei sunt țesute în spatele textului, prin decorul de care Iacov se folosește sau imaginea pe care o folosește. În versetul 14 și 15 descoperim două decoruri, două imagini. Prima este luată din sfera vânatului, cea de-a doua este luată din sfera nașterii. Prima imagine, versetul 14. Ci fiecare este ispitit când este atras sau ademenit afară de pofta lui însuși și momit. Pentru cei care se îndelenicesc cu pescuitul, imaginea este foarte clară. La un moment dat pui în cârlig ceva sclipitor și lansezi în apă. Și peștele vede ceva sclipitor și începe să alerge după acea minune care se pare că se depărtează tot mai mult de el. Până când la un moment dat înghite momeala și e momit. Sau poate pentru toți ceilalți suntem obișnuiți cu această imagine din documentare. Dragii mei, orice fiară, cât ar fi de puternică, nu-și poate măsura puterile cu o turmă întreagă. Și tocmai de aceea primul lucru pe care îl caută este să izoleze un membru al acelei turme de restul turmei. Să-l atragă, să-l ademenească afară. Și în momentul în care e izolat, este o pradă sigură în ghearele fiarei, momit, încolțit. Tristețea este că realitatea din jur vorbește atât de clar de realitatea spirituală din sânul Bisericii lui Hristos. Primul lucru pe care îl va face pofta în viața ta și în viața mea este acela de a te izola, de a te ademeni afară din trupul lui Hristos. Acesta este primul semn, primul simptom că tu ești condus de pofta din tine, acea poftă care e aliatul ispitei, acea ispită care este lucrarea diavolului în cele din urmă, după cum știm din corpul Scripturii. Dar știți care este tristețea adevărată? Că în vremea pe care o trăim astăzi, ne-am învățat să stricăm relațiile și să le vindem. Primul lucru care dispare dintre noi sunt relațiile aducătoare de viață. Acele relații vii. Acele relații în care ar trebui să-i îngădui celui de lângă tine să te vadă așa cum ești, nu măștile tale. Nu ceea ce afișezi într-o duminică dimineață, stând înconjurat de sute de oameni sau le spui sute de prieteni sau sute de cunoștințe, sute de relații care de fapt nu sunt reale. Și tocmai de aceea vorbim de grupuri sau de un cadru în care aceste relații să prindă viață și vegherea unul asupra celuilalt sau unii asupra altora să se poată realiza. Dar e curios. După prima, a doua, a treia întâlnire cu acel grup mic, imediat descoperi că nu sunt buni. Imediat descoperi că nu sunt compatibili cu tine. Imediat descoperi că nu te mulțumesc. Și atunci soluția e evident că tu ești cel mai sfânt să lași grupul și să te duci într-un altul. Și acest migrat continuă permanent. Dar nu se limitează doar la grup, ci și la comunitate. Și începem să schimbăm comunitate după comunitate, având ferma impresie că problema, boala, este în ei, nu în noi. Fără să filozofeze pe această temă, dragii mei, Iacov spune, în momentul în care te desprinzi, să știi că nu te mai conduce Duhul lui Dumnezeu, ci s-ar prea putea că pofta te-a ademenit
afară. Suntem generația care ne-am învățat să trăim înconjurați de sute de membri în comunitatea noastră și avem comunități virtuale și le promovăm. Știți care este tragedia? Că și relațiile noastre sunt tot virtuale. Trece o lună, trece o jumătate de an, trec câțiva ani și la un moment dat cel pe care l-ai cunoscut nu-ți vine să crezi unde a ajuns. Sau tu privești la viața ta și nu-ți explici cum ai ajuns acolo. Pași mărunți. Primul lucru pe care l-ai făcut, ai trântit ușa nas fraților tăi, resurselor pe care Dumnezeu ți le-a dat ție. Cu siguranță ne este ușor să spunem, Doamne, noi pe Tine Te iubim și cu Tine umblăm în fiecare zi. Cu siguranță ne este mai greu să-i suportăm pe ăștia de lângă noi. Să înghițim frații noștri. Dar, dragii mei, nu-și măsoară Dumnezeu iubirea pe care o declarăm noi față de sine, prin iubirea pe care o manifestăm noi față de semeni? Oare nu aceasta e măsura Lui? Nu, dragii mei, dacă nu mă simt confortabil într-un grup, nu cred că problema e acolo, ci cred că trebuie să mă așez în fața oglinzii cuvântului lui Dumnezeu, cum ne va învăța Iacov ceva mai încolo. Și în lumina acestei oglinzi a cuvântului să-mi evaluez viața, să văd de ce nu mă simt bine. Nu cumva problema e în viața mea? Doamne, dă-ne înțelepciunea să ne asumăm relațiile pe care le avem și să lăsăm ca aceste relații să producă în noi viață și atunci când avem un dialog sau atunci când suntem întrebați sau întrebăm pe cineva, e curios, atât de repede ne-am specializat să schimbăm orice dialog și să-l deturnăm cu o glumă. Și după ce cineva a pus o întrebare serioasă, tu îi răspunzi cu o glumă, ai plecat mai departe, s-a încheiat discuția și nimeni nu știe ce traume și ce robii porți în viața ta. Doamne, Te rugăm, întoarce-ne la relații dătătoare de viață. Să nu ne mințim, dragii mei, faptul că suntem toți într-o carte de membri, faptul că purtăm toți un nume sau nume diferite care țin de același domeniu al creștinismului, nu ne ajută cu mare lucru. Ceea ce ne ajută este relația cu trupul lui Hristos. Acel trup al cărui cap este Hristos însuși. Dar, dragii mei, încheietura nu este doar cu Dumnezeu. O încheietură care este cu Dumnezeu, dar nu este și cu frații, nu există așa ceva. Încheietura, dragii mei, trebuie să mă lege cu siguranță de Dumnezeu, dar obligatoriu de frați, de resursele lui Dumnezeu pentru mântuirea sufletului nostru. Doamne, învață-ne acest lucru și nu numai atât, dă-ne puterea de a ne-l asuma. Amin. Iacov mai folosește încă o imagine, cea de-a doua din sfera nașterii. Și poate că este singura imagine frumoasă care ne-a rămas după cădere. Imaginea care este purtătoare de viață. O mamă care dă naștere vieții. Însă Iacov folosește această imagine și pune grozăvia păcatului în ea, versetul 15. Apoi pofta, când a zămislit, ceea ce se zămislește în pântece. Când a zămislit, dă naștere păcatului și păcatul odată făptuit aduce moartea. Nu vă înșelați, prea iubiții mei frați. Foarte mulți dintre noi suntem părinți, tineri. Și este foarte aproape de noi acea situație sau acele emoții în care stăteam în sala de așteptări. Și ne rugam lui Dumnezeu cu emoții în inimă, cu o mare frământare, Doamne, să treacă acest eveniment, ca totul să fie bine. Poartă Tu de grijă de aceste lucruri care nu mai țin de noi. Nu știm ce va fi. Și aștepți ca la un moment dat să auzi un plânset și atunci te liniștești, cel puțin în mare măsură, și știi că s-a terminat. Imaginați-vă aceeași scenă, dar în loc de un plânset, auzi cel mai oribil urlet pe care nu l-ai întâlnit în viața ta. Și imediat se deschide ușa de la sala de așteptări și vine moașa și îți pune în brațe. Și în loc să fie viața, îți spune moartea. Pofta când a zămislit, dă naștere
păcatului, dar păcatul odată făptuit aduce moartea. Doamne, nu vrem moartea cu niciun chip. Nu vrem nici măcar drumul morții. Cum să vrem un astfel de final în viața noastră? Noi vrem viața eternă, viața din abundență. Dă-ne-o, te rugăm. Dragii mei, să nu uităm, strategia poftei începe de la acești pași clari pe care îi identificăm în noi. Acea seară în care te întorci acasă și spui, gata, eu la grup nu mă mai duc. Îmi schimb grupul. Gata, nu mă mai duc. Schimb cercul de prieteni. Nu, s-ar putea ca unele să trebuiască schimbate. Dar bagă bine de seamă ce anume îți alimentează aceste dorințe. Bagă bine de seamă. Nu cumva să fie pofta mascată în toate justificările din viața ta, dar care vrea să acopere strâmbăciunile din viața ta și din viața mea. O, nu! Dragii mei, să nu ne condamnăm singuri la moarte. Deoarece pe această strategie, finalitatea ei, scopul ei este moartea și nu dorim moartea în noi. Noi dorim viața lui Dumnezeu. Dăruiește-ne-o, Doamne, din plin te rugăm. Amin. Dar nu este suficient să cunoști și să respingi strategia și scopul poftei. Trebuie să așezi ceva în loc. După cum nu este suficient să fugi de poftele tinereții, ci trebuie să-ți alegi foarte clar direcția înspre care fugi și comunitatea în care te oprești, care îl caută pe Dumnezeu dintr-o inimă curată. Același lucru îl spune și Iacov, cu alte cuvinte, și nu este niciun paradox, niciun conflict, ci o perfectă armonie, dar îmbogățește perspectiva noastră asupra ispitei. Tocmai de aceea continuă și ne vorbește despre strategia lui Dumnezeu și scopul lui Dumnezeu, cel de-al treilea paragraf, versetul 16 și 17. Nu vă înșelați, prea iubiții mei frați, orice ni se dă bun și orice dar de sus este desăvârșit, pogorându-se de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. A lucrat astfel în vechime, lucrează așa astăzi și așa va lucra și pe mai departe. El nu se schimbă, în El nu-i umbră de mutare sau de schimbare, pentru că El este Tatăl Luminilor. O expresie inedită în Sfânta Scriptură. S-ar putea ca acesta să fie locul în care cădem cel mai des. Pentru că nu înțelegem cum își evaluează Dumnezeu darurile Lui ca fiind bune și desăvârșite. Aici e paradoxul fantastic de mare. E curios, dragii mei, întotdeauna când vine pofta, știți cum își împachetează darurile ei, promisiunile ei. Atât de sclipitor că îți ia ochii. La următoarea înghițitură e adevărata împlinire. La următorul pas e adevărata fericire. La următorul gest e chiar acolo. Dar s-ar putea ca darurile lui Dumnezeu să nu fie împachetate astfel încât să-ți ia privirile, ci deseori darurile lui Dumnezeu să aibă o înfățișare respingătoare, o înfățișare dureroasă. Și aceasta te determină pe tine și mă determină pe mine să-i spun, acesta nu poate fi un dar bun, n-are cum să fie un dar desăvârșit. Dar Dumnezeu spune nu. Tot ceea ce vine din mâna lui Dumnezeu, tot ceea ce vine de sus este bun și desăvârșit. Dar de ce este bun și desăvârșit? Cum e calificat El ca fiind bun și desăvârșit? Pentru că îmi face plăcere? Pentru că îmi sporește confortul? Situația în care sunt? Pentru că e dulceag? Pentru că îmi ia ochii? Nu, dragii mei, asta e strategia diavolului. Darurile lui Dumnezeu sunt bune și desăvârșite pentru că sunt singurele în măsură să împlinească scopul lui Dumnezeu. Și ceea ce le face ca fiind bune și desăvârșite, nu-i faptul că ele sunt plăcute, ele sunt dulci, ele sunt de dorit, ci faptul că ele realizează noi scopul veșnic pe care Dumnezeu nu l-a abandonat niciodată. Diavolul
vine și ne minte ca în grădina Edenului odinioară și spune, ei, astea-s daruri bune și desăvârșite? Îți dau eu daruri bune și desăvârșite. Uite-te cât sunt de ademenitoare, uite-te cât sunt de plăcute ca să deschidă cuiva ochii și mintea, uite cât sunt. Și faci primul pas, primul gest. Și curios cum nu te mai poți opri. Dar la un moment dat, după ce s-au consumat, te oprești și ești gol, ești înșelat, dar ești vândut. Pentru că n-ai înțeles strategia diavolului în cele din urmă. Și el vine și te atrage încet, fără să-ți dai seama. Pentru că n-ai lăsat ca descoperirea cuvântului lui Dumnezeu să te pună în gardă. Și, dragii mei, câți dintre noi n-am trăit aceste experiențe în care te trezești gol și nu mai îndrăznești să ridici privirile spre cer. Și diavolul se mulțumește să te țină acolo. După ce te-a tras în păcat să spună, asta îmi pare rău, aici rămâi. Frumusețea este că Dumnezeu vine și le dă la o parte și așează în loc strategia și scopul lui. Prin ceea ce a câștigat pentru noi, prin Domnul Iisus Hristos. Nu știu câți dintre voi sau dumneavoastră în această dimineață vă regăsiți acolo, sub râsetele care îți produc rușine acelui rău. Pentru că ai plecat urechea, ai urmat șoapta, te-ai lăsat atras afară și la un moment dat privești la viața ta și vezi cu ce ai rămas. Primul lucru este să-ți dai seama că el mereu te va înșela. Prin strategia lui mereu va căuta să te nimicească, să te ucidă. Și odată ce ai înțeles acest lucru, poți să-ți ridici privirile și să cauți darurile bune și desăvârșite ale lui Dumnezeu. Dar care sunt bune și desăvârșite nu pentru că ne umple de o seninătate și de un zâmbet pe buze, nu, dragii mei, ci sunt bune și desăvârșite pentru că sunt singurele în măsură să lucreze în noi scopul lui Dumnezeu. Și la urma urmei îi spun, Doamne, îți mulțumesc pentru darurile bune și desăvârșite. Și aș avea curaj să pun o întrebare. Spuneți-mi, evenimentele prin care a trecut Iov au fost daruri bune și desăvârșite? Dar n-aștept un răspuns decât ceva mai încolo. S-ar putea ca deseori să evaluăm situațiile, evenimentele prin care trecem cu ochii firești, mânați de pofta firii pământești. Dar Dumnezeu îmi spune, împrumută perspectiva mea. Acea perspectivă pe care o cultiv și o prezint în Sfânta Scriptură, în cuvântul meu. Și, Doamne, vreau să-l accept. Pentru că îmi dau seama că este singura cale, singura strategie pe care odată ce am înțeles-o și am urmat-o, ajung să împlinesc acel scop pe care l-ai Tu pentru mine, pentru viața mea. Așadar, versetul 18 și 19, El, de bună voia Lui, ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Sau cu alte cuvinte, un întâi rod al creației sale. Dragii mei, dacă Satan nu și-a abandonat planurile și lucrarea, cu siguranță Dumnezeu nu și-a abandonat-o. Și dacă există o istorie între cele două veșnicii, dacă există o vremelnicie, această vremelnicie există doar pentru că Dumnezeu, într-o bună zi, la un moment dat, s-a oprit și a adunat țărâna, a plămădit țărâna, pentru că tânjind după relații, a vrut să plămădească o persoană care să-i poarte chipul pe acest pământ. Și l-a întocmit pe Adam și pe Eva, l-a făcut sau i-a creat pe Adam și pe Eva, după chipul său, după chipul lui Dumnezeu. Să, dragii mei, acest chip l-a deranjat pe diavol. Acest chip. Și tocmai de aceea a venit și i-a ademenit, prin același pasaj pe care îl studiem noi, i-a ademenit ca să cadă. Și acest chip a fost vândut din pricina păcatului
a neascultării de Dumnezeu și-a atras moartea, într-adevăr. Și a fost deformat de-a lungul istoriei din pricina păcatului, dar la un moment dat ne trezim în Evanghelii, în acea veste bună promisă de Dumnezeu de-a lungul istoriei prin prorocii săi. Și încep Evangheliile cu Domnul Iisus Hristos. Și Domnul Iisus Hristos, în momentul începutului lucrării sale, se oprește în dreptul mulțimii care îl urma. Și din acea mulțime numeroasă, alege 12. Dar alege 12 dintre ei pentru că a ales să îi facă ca tatăl său odinioară în grădina Edenului. Ales să-i creeze ca Dumnezeu, pentru că aceasta era lucrarea pe care Fiul a văzut-o la Tatăl și lucrarea pe care Fiul o făcea pe acest pământ și de aceea regăseai aceeași lucrare în brațele amândurora. Cornilescu se confruntă cu o problemă atunci când în Evanghelia după Marcu, în capitolul 3, vorbind despre cei 12, nu înțelege sau poate nu reușește să vadă ce ar trebui să facă cu un termen ciudat în text. Un termen care înseamnă a face. Și el împrumută din celelalte evanghelii probabil conceptul de a alege. Și noi avem termenul, iată cei 12 pe care i-a rânduit. Și rezonează cu a alege din celelalte evanghelii sinoptice. Dar termenul în sine, când îl izolezi și îl traduci, trebuie tradus prin a face. Cum să spui, iată cei 12 pe care i-a făcut? Nu prea are sens. Dar numai atât. Atunci când acest termen este pus în relație cu Dumnezeu, cu lucrarea lui Dumnezeu, el trebuie tradus întotdeauna prin a crea. După cum Dumnezeu în vechime l-a făcut pe om, adică l-a creat pe om. Și Domnul Iisus Hristos reia exact aceeași lucrare. Însă, dragii mei, aceeași lucrare rămâne prioritatea Lui și astăzi. Să te ia pe tine și să mă ia pe mine. Din vâltoarea ispitelor, din vâltoarea morții, să mă ia și să reabiliteze din nou pe fața noastră trăsăturile chipului lui Dumnezeu. Să ne facă din nou ceea ce Dumnezeu a planificat să fim pentru veșnicie. Și pentru că suntem doar în această fărâmă a vremelniciei, Dumnezeu va da absolut tot ce-i vremelnic pentru ca să câștige în noi veșnicia, să zidească în noi chipul Său, cel veșnic. Pentru că atunci când ne vom opri în acea zi glorioasă, în acea zi îl vom vedea, să vedem cum se reflectă pe chipul nostru aceleași trăsături. Pentru că El este fratele nostru, cel întâi născut din toată zidirea și după El urmăm fiecare dintre noi, cei care am intrat în familia lui Dumnezeu, acelui Dumnezeu pe care nu-L mai numim doar un atotputernic, doar Domn, ci Îl numim Tată, Ava, adică Tată. Și trăsăturile Lui, caracterul Lui, trebuie să se reflecte în viața copiilor Săi. Tocmai de aceea și Pavel încheie astfel în Galateni și spune: oricât am stat să dezbatem teren împrejur, neteren împrejur, alte lucruri și obiceiuri, n-au sens. Știi ce are sens în ochii lui Dumnezeu? Știi ce urmărește Dumnezeu? Capitolul 6 spune el în Galateni: nici terea împrejur, nici neterea împrejur nu sunt nimic. Și ceea ce are preț în ochii lui Dumnezeu este a fi o făptură nouă sau o nouă creație. Asta înseamnă același termen pe care îl folosește și Iacov. El de bună voia Lui ne-a născut în această familie. Dar în această familie în care am intrat ca să dobândim caracterul și să redobândim chipul pe care păcatul l-a mutilat în noi. Doamne, pe acest drum îți mulțumim că ne însoțești cu darurile Tale bune și desăvârșite. Însă, Doamne, nu ne lăsa să le catalogăm după poftele firii pământești sau după perspectiva noastră, ci dă-ne puterea
să ne ridicăm de acolo, să îndrăznim să visăm la veșnicie și să privim din perspectiva veșniciei la fărâma pe care o trăim pentru o clipă. Pentru o clipă. Acest abur care se arată puțin tel și apoi piere. Pentru că vrem ca noi să lucrezi ceea ce este veșnic, ca să dăinuim alături de tine în ceruri, pentru că vrem ca tu să desăvârșești scopul tău în noi, un întâi rod al făpturilor tale. Amin.